20. Purtăm corect masca. Ce este o mască? O mască medicală este un instrument utilizat pentru prevenirea transmiterii infecțiilor. Aceasta acoperă nasul și gura și are bucle cu care se fixează de urechi. Când cineva vorbește, tușește sau strănută, se eliberează în aer mici picături cu agenți patogeni care pot infecta persoanele din jur. Prin purtarea unei măști se pot preveni contaminarea celorlalte persoane. Acoperă gura când strănuți, tușești sau îți ștergi nasul. Masca medicală se poate purta întotdeauna cu partea colorată în exterior, iar cu partea albă în interior. Este foarte important ca nasul, bărbia și gura să fie perfect acoperite. În momentul în care aceasta este pusă pe față, trebuie apăsată ferm, astfel încât părțile laterale ale măștii medicale să fie lipite de obraj, să se evite atingerea ei în timpul purtării și să fie aruncată când se umezește. De asemenea, pentru a evita îmbolnăvirile, trebuie să știi: distanța de 1,5 m trebuie respectată și spălatul pe mâini. Acestea sunt cele mai eficiente și mai simple metode prin care poți evita îmbolnăvirea și răspândirea bolilor. Ție, ți-a fost utilă această informație?